Ele în Germania, ăsta break, am înțeles că sunt matriculate ca și autoutilitare. Din câte am cercetat și am aflat, a fost mașina lui Pep Guardiola. Poți să o calc acum? Da. 3, 2, 1 și... Astăzi veți vedea vlogul cu Audi RS6 de 720 de cai, pe care știu că mulți dintre voi l-așteptați de foarte mult timp. Există o afacere foarte profitabilă prin care samsarii aduc mașini din America, le repară în Europa și le vând pe piețe bune second hand, cum ar fi România, Polonia sau Bulgaria. Vreau să vă arăt o astfel de mașină, al cărui istoric îl putem vedea dacă îi verificăm seria de șasiu pe Car Vertical. Vedem că a plecat din America accidentată și cu bordul în mile și după câteva luni era la vânzare în Lituania, după reparație, cu bordul în kilometri. O verificare pe Car Vertical costă doar 69 de lei și te poate salva de o țeapă de mii de euro. Aveți un link mai jos în descriere. Și acum hai să vedem cum merge acest Audi cu 325 de km pe oră în Germania. Salutare, dragi prieteni, sunt Andy Popescu și astăzi facem un vlog cu Andy. Salut, Andy. Andy și eu, sau Andrei. Da, deci tu ești Andrei, eu sunt Alexandru, Exact. dar amândoi suntem Andy. Da. Mi-a zis maică-mea Andy de când eram mic și așa mi-a rămas vorba. M-au nebunit toți oamenii. Fă, domne, și cu un Audi, fă cu un Audi, fă cu un Audi. În sfârșit, fanii Audi vor fi mulțumiți. Și mie o grămadă, zis, domne, scrie lui Andy Popescu să facem un vlog, scrie. Dar la început ai zis, cine e, mă, Andy Popescu? Nu, văzusem un vlog, dar Da? nu știam exact despre ce e vorba. Eu zis, ia stai mă să mă uit, să văd toți despre ce e vorba. Da? Și care au fost primele vloguri pe care le-ai văzut? Cred că primul l-am văzut pe acela cu Ovidiu Pop, cu... Ferrari. Cred că cu Ferrari, da, nu. E plină de carbon mașina. Nu, așa a fost. Ai luat o Bine, mămuță? nu. Am luat-o din Germania la 30.000 de kilometri, avea un an mașină. A fost mașină dată de Audi celor de la Bayern München și din câte am cercetat și am aflat, a fost mașina lui Pep Guardiola, antrenorul de pe atunci de la ei. Cât ai dat pe ea? A fost listată prima oară când am văzut-o la o 96.000 și mi-am zis, bă, mai mult de 88 n-am cum să vă dau. M-am sunat după o săptămână, e ok. M-am suit în avion și am plecat. Da? Da. Am schimbat un avion, 2 trenuri, a fost o adevărată aventură, da. Câți cai avea? Ea este modelul Performance de fabrică, are 605. În stoc. Da, stoc. La un moment dat am zis, bă, totuși e suficient, dar m-am răzgândit după vreo câteva luni de zile. Evacuarea, am zis că o schimb, am schimbat-o până la urmă, că totuși se auzea oricum ok, zic, trebuie să se audă și mai tare. Oamenii vor să știe cât a costat. Evacuarea a fost în jur de vreo 2.800-3.000 de euro, ceva de genul. E de la Miltec, Da. Cat Black Cloud. Cum ți-ai ales-o? Adică cum ți-ai ales-o? Te-ai uitat pe net ce opțiuni ai? Exact, m-am uitat și pe YouTube la multe review-uri, la mai multe feluri de evacuări. Până la urmă ajută și YouTube-ul să te Să informezi. știi că da, deși na, calitatea de sunet de pe YouTube nu are legătură cu ce e în realitate, Normal, dar că te ajută. Da. Inițial am vrut să pun Akrapovici, dar prețul este exorbitant, adică Cât ar fi fost? vreo 9.000 de euro, ceva de genul. Bun, ce motor are această mașină? E 4.000 biturbo V8. Oamenii mai vor să știe cu ce te ocupi. Am o firmă de imobiliare și cam asta, mare parte e activitatea principală. Am avut și o firmă cu mașini second hand. Păcat că nu ești în București, de că nu știam. Că și eu am 15 case în construcție. Acum fac și eu reclamă. Sunt pe plus 2, știi? Da, mișto. Și la 105 metri pătrați util, 70.000 de euro. Decât să stai la bloc, mai bine așa. Exact. Cu loc de parcare, știi că locul de parcare e o mare problemă în România. Da, am văzut că niște prețuri locul de parcare în București, zici că sunt apartamente. Cine e interesat să-mi dea un mesaj pe Instagram. Instagramul meu, Andy Popescu Vlogs, Instagramul tău. NDY_RS6. O să citim mai încolo comentariile de pe Instagram. Așa vedem mai bine ce vor să știe oamenii, știi? Da. Uite, una dintre întrebări era cum l-ai cunoscut pe Z. Acum ai intrat în legătură cu el. În prima fază m-am prietenit cu cei de la Custom Tuning, când am avut Range Rover, urmeau niște jante de la ei. Da, Apoi ulterior au făcut ei turul acela prin țară corect. Îl fac și anul ăsta. și îl fac și anul ăsta, exact. Te duci? Bineînțeles, Da? am fost în fiecare an. E, din punct de vedere în țară, e cam cel mai ok și ca și costuri față de Gumbar și alte chestii, e mult mai puțin. Cât costă? În jur de vreo 1.200 și ceva de euro per mașină. 4 orașe, 4 zile, e chiar foarte fain. Da? În fiecare an ne-am distrat mega tare.
Și ce mașini tare au mai venit, de exemplu, anul trecut? Anul trecut am avut, cred că 3 Huracan. Alu Z, Alu Z, Doctorul, alu Cobra. Așa. Alu Cobra Tate? Da. Alu Andrew. Alu, exact. Știi că am făcut vlog cu el acum. Da, am văzut, chiar a scris săptămâna trecută. O să vină și anul ăsta oricum și el. Așa a mai fost un Aventador S Cabrio. R6-le meu, care am venit cu el direct din Germania, când l-am luat direct la tur, am venit cu el. Așa să-ți degai atunci. Da, era stock mașină. Unde ai făcut modificările? La custom? Jantele sunt luate direct de la Silviu, de la Z Performance. Deci jantele sunt de la Z? Da. Că lumea nu știe ca Silviu, e ca Z. Da, Z, Dacă exact. Silviu da. nu știe cine e. Ce scuze. Au fost făcute exact pe dimensiunile pe care le-am vrut eu. Da. ET, J, absolut tot e diferit față-spate. Ce bani jantele? Ele sunt undeva în jur de vreo 7.000 de euro, cam așa. Sunt forjate, de asta sunt și atât de scumpe. Jantele sunt impresionante, arată niște borduri cu ele de nu se îndoie niciuna și sunt foarte ușoare. Ca ai putere, cum e, cine ți-a făcut softul? Că de fapt softul este făcut la MRC Tuning, din punctul meu de vedere pe grupul VAG sunt cam cei mai buni. Da? Din câte știu, la cam cele mai multe premii pe software la Audi și la astea internaționale, nu doar la noi. Sunt foarte, foarte mulțumit, mașina este parametri normal, nu e exagerat cu nimic pentru că n-am vrut mașina încă în garanție. Dar toba poți să o faci mai încet câteodată? Adică n-ai buton? Da, ai da, buton? are clape. Are clape. Și Are când e clape. pe dinamic e Când e pe dinamic deschisă când e pe și- confort e silent, Exact, da? exact. Și pe Corect. individual poți să reglezi cum vrei tu. Pentru Hai că e să o mult lăsăm prea puțin brutal. pe confort ca să-mi fac și eu o idee despre că mi se pare puțin rigid așa. Da, e rigid, sport. tare așa. Să ne cunoaștem mai bine. Exact. Pe mașină au rămas amortizoarele originale, da, pentru că sunt cele cu lichid magnetic și sunt mult mai ok. 30 de milioane unul. Am schimbat eu unul că mi s-a stricat, unul pe Așa. spate, că am forțat eu un pic de la sol prea mult. Cât costă un amortizor? 3.800 de lei la Audi, plus manoperă încă vreo 2.000 de lei. Vezi, amestec mai bine. Da. Norocul meu tot așa a fost pe eBay, zic, băi, să caut, sper să găsesc unul nou, nu vreau să cânt clar. Și am găsit unul singur în Londra, la un service Audi, comandat de cineva, care nu l-am mai pus și l-am luat cu 1.800 de lei. Ai văzut o afacere bună. Da. Păi vezi, se vede că ești businessman. Cu factură, cu tot ce trebuie, adică garanție de Audi, absolut tot. Nici mașina nu ți-ai luat-o nouă, nu erai nebun să dai atâția bani. Și De nou, nu știu dacă aș fi cumpărat o dată, prețul de listă a fost 172.000, mi se pare aberant pentru un Audi. Îmi place așa, știi? Adică te uiți stânga-dreapta, ia stai mă un pic, să nu stau așa să fiu gâscă să dau toți banii. Nu, până acum am fost fan numai mașini noi și pe toate le-am avut noi până acum și am renunțat la idee, nu merită. Ți-ai dat seama că pierzi o grămadă de bani, nu? Păi pierzi încă vreo 2-3 ani cam 50% la ele. Și nu știu dacă merită. Acum am mașina 30.000 e ca nouă. Nu poți să o faci cum vrei tu, asta e clar, da? Da, nu, dar poți să-ți alegi cum vrei tu. Exact. Eu asta am stat aproape un an până am găsit-o exact cum am vrut eu. Singura chestie care aș fi vrut la ea în plus și era singura chestie la care și aș fi renunțat ca să o iau, era trapa. Da, am avut că n-are trapă. la mașina înainte, am avut un Range Rover Sport cu panoramă, cred că am deschis-o de 5-6 ori într-un an. Exact. Și de 5-6 ori trebuie să mergi la service, să o gresezi, că e praf, că... Na. Tu ți-ai ales-o cu foarte mult carbon. Da, îmi place mult oricum. Am schimbat și fețele de la scaune, le-am pus în carbon. Da, astea de aici. Da, am laterale, văzut. da. Când Pentru că era un plastic de ăsta urât, de trafic, greu. Și aici e Alcantara? Da. Pe scaune? Da. Deci stăm pe Alcantara. Pentru că varianta asta de scaune nu poate să vină cu ventilație și altfel te cocinile. Deci n-ai ventilație în scaune, nu? Ca să ai scaune cu ventilație trebuie să pui scaunele confort, care sunt cele care sunt și pe A8 și pe A6. Și nu prea se pretează la UNR să ai scaune confort, părerea mea. Bă, că mașina în modul confort stă foarte subturată. Uite, avem 75 la oră Și stă în ultima viteză în 8. și stă în 1100 de ture. Da, E și foarte cu puțin. siguranță merge în 4 cilindri acum. Da? Adică a tăiat, da, mișto. Are varianta de 4 cylinder Cât îți mode. consumă mașina? Întrebarea românului. Eu le răspund clasic la toată lumea, de la 8 la 40, cam așa consumă. În funcție de cum mergi. Da. Deci poți să mergi și cu 8 dacă vrei. Am venit, de exemplu, acum am fost cu ea la racism în Polonia și am venit din Polonia până în țară, n-am mers tare, că nu mă grăbeam absolut nicăieri. Da. Am scos, mergeam medie 140-150 și am ajuns la Brașov cu ea după 1006 de kilometri cu 9,8 consum. Beton. Ceea ce pentru motor de 4000, eu zic că e mai mult decât bun. Pentru 700 de cai să mergi cu 9%. Da, e consum de 3000 diesel. Da, în schimb, dacă te apuci de aia și vrei să mergi pe un drum mai de multe, mai așa, n-are rost să mai dai pe ala de consum, că te sperii. Conducerea sportivă costă scump. Exact. Da, Adevărat? da. Adevărat! Că cine își cumpără o mașină de genul ăsta, la consum nu prea se mai uită. Nu? Senzațiile pe care ți le dă mașina nu pot fi comparate cu consumul, adică... Da, normal. Dacă tot ai fost prin Germania, legat de un top speed la mașina asta, cât ar vrea viteză finală maximă? Măi, ultima oară când am fost cu ea, am reușit să ajung la 306 la oră și de-abia la 300 mi-a schimbat viteza 8. N-am reușit să ajung mai sus că e aglomerat, deși în Germania, dar n-ai unde să mergi. Eu zic că se duce undeva în jur de 320, 325, cam așa.
Aveai ceva adrenalină la 300 la oră? Nu e periculos, că nu prea mai vezi nimic. Păi îți dai seama dacă îți bubuiau ca uciuc la viteza aia? Însă noi. Și totuși am mers pe cea mai de top gamă, pe Michelin, Pilot Super Sport. Da, e cea mai bună. Uite, îmi place acum cum e în confort, simt că e Da, e o mașină care poți să mergi la drum fără nicio problemă, n-ai treabă. Daily driver. Exact. Eu apreciez foarte mult confortul la o mașină, știi? De-aia m-am și orientat spre mașina asta, că e o mașină care poți să faci chiar orice vrei tu. Adică iarna chiar n-ai absolut nicio problemă cu sistemul de quattro, absolut deloc. Îți dai seama. N-ai avut nicio problemă cu e-brake? Nu, chiar mă încântă ideea. Iată că ai și loc mai mult în portbagaj, nu? Da, ți-am zis, poți, dacă vrei să te duci la supermarket, umpli portbagajul cu câte vrei. Dacă Și vrei să... e și un slipper, adică Da, lumea nu nu știe pare. că are 700 cai, îți dai seama. Nu, omule, una 6 break și că multă lume zice că R6 nu are launch control. Ba, are. Are, nu? Numai că trebuie să știi să-l faci. Are un anumit asta, număr de launch control limitat, cred că pe cutie sau pe ceva, nu știu cum e făcut. Am zis că e undeva în jur de 20, noi am făcut doar 2 până acum Da? și e fantastic. Da? Chestiile astea le-am citit pe anumite forume de la Nu Audi, știi, nu da? știu 100% sigur. Nu sunt niște informații. Nu, Audi available. nu zice absolut nimic de chestia asta, nicăieri. Adică nu poți să setezi nimic din computer. Da? Doar trebuie să dai pe dinamic, scoți SP-ul de tot, că se poate să pui și pe sport. Așa? Ții stângul în frână, accelerezi, se duce în 3500 și pleacă. Adică când știi că ai 20 de launch control, nu prea ține să-i dai. Exact, Așa că le păstrezi pentru momentele importante. A few moments later. Bine, ea ți-a zis, e gândită ca și mașină de familie. Da, ca mașină de familie mai rapid ca un Ferrari și Da. ca un Lamborghini. Ele în Germania, ăsta break, am înțeles că sunt matriculate ca și autoutilitare. Deci, de au și făcut pe toate, că știi că și E63 e break. O auto-utilitară mai rapidă decât un Huracan. Da. Deci una peste alta, aproape 90.000 de euro ai dat pe ea. Da, cam atât a fost. Și ai mai băgat în ea? Am mai băgat în ea, acum, sincer, nu le-am pus chiar toate pe foaie, dar mă gândesc undeva în jur de vreo 20.000 că am băgat în ea. Deci 110, să zicem. Cam pe acolo, Și da. dacă ar fi să o vinzi, ai vinde cu 100. Aș da, așa zic Ultimul eu, dar preț, nu zi știu, ultimul da. preț, nu... Da, cu 100 o dau. 100 dai, da? De-abia ieri a făcut un an de când nu am, deci pot să o dau. Ok. Deci dacă aveți 100.000 și vreți să o cumpărați, scrieți-i lui Andy pe Instagram. Chiar ultimul preț, nu, mai jos de la cobor. Mai dați-ne și nouă un follow pe Instagram și un like la acest clip, că ne ajută un like. Sau dacă nu vă place, dați un dislike. Poți să dai pe... Nu poți să dai pe rear wheel drive. Vezi, la M5 poți să-l dai pe rear wheel drive, ceea ce mi se pare un avantaj dacă vrei să faci așa ceva. Poate tu nu vrei, dar poate alții vor. Într-adevăr, și la M5 și primii care au avut a fost E63. Da, eu cred că le-au făcut împreună, că ăștia cam colaborează între ei. Cine? BMW-ul cu Mercedes? Da, cu siguranță. N-ai cum să scoți aceeași chestie la o jumătate de an diferență. Da? Da. Problema e că la Audi ei nu au vreo tradiție în tracțiune spate și apoi să-l pui pe ăsta tracțiune față nu are rost. Da, asta nu. Dar e vorba să poți să scoți fața. Da, e o chestie foarte tare. Mi-ar fi plăcut când și vrei, mie. știi? Crește emoția. Când Da, ai și trage din la câte spate. știu, la tracțiune spate dispare și SP și tot nu mai... Da. Vezi, asta nu e bine. Asta am văzut la E63, într-adevăr dispare. Dar la C poți să-l ții activat. Pentru că el are doar tracțiune în spate. Știi ce vreau să zic? Deci la la C, da, exact. Ok, hai să îi dai un pic de tot, așa, o repriză scurtă de la Vrei să o schimbăm 80. pe dinamic sau o lăsăm? Nu, lasă așa, pe confort întâi. Să o luăm Treptat. da. Vreau 110, bine, aici n-aveam unde să-i dăm. Și bucata asta. Da, se aude foarte mișto toba, chiar îmi place. Ai zis, Da, din punctul meu de vedere se aude cel mai bine de toate vacurile care sunt făcute pentru R6. Și prețul e ok. față de 9000 Akrapovic, Și plus că se aude Akrapoviciul de 9000 se aude mult mai slab decât asta. Aia singura variantă este să pui downpipe, altfel nu se aude. Am prieteni care au un R6 cu Akrapovic, după ce au auzit-o pe a mea, a zis, bă, parcă mi-a schimbat-o. Cum se zice că se numește toba? Miltec. Miltec. Ok. Da, există două variante. Am două Scat Black, dar una e loud și una e silent. Eu am preferat loud. 700 de cai. Da. Beton. Deci inițial am zis că e ok 650. Am zis, mă, totuși, dacă se mai poate dintr-un soft, hai să mai punem un pic. După cât timp ți-ai... Cred că are softul de acum 2 luni. Da? Da. Deci ai mers vreo 10 luni cu ea așa. Da, exact. Cum ai simțit diferența asta de 100 de cai după ce ai făcut soft? Diferența cea mai mare e de la 130-140 în sus. Da? Acolo se simte foarte Ok. mult. Hai să dăm acum până la 160 așa rapid. Ia. În momentul ăsta clapele sunt de Ăsta cu BMW-ul și se lungise gâtul. 0-100, 3-4, da?
Cred că acum are undeva în jur de 3.2. Mai puțin e greu deja, trebuie să modifici mult prea multe. Deci e mai slabă decât un Lamborghini Huracan de la 0 la 100, nu? Bine, are și 2 tone. Aia e treaba, că Huracan e mai ușor. 2 tone și plus că e ca la înălțime dublă aproape. Fiecare mașină se uită, își lungește gâtul. Am ajuns la locul Andy Popescu. Altă chestie foarte importantă pe care am făcut-o la mașină a fost schimbarea filtrului de aer cu tot, cu inducție, cu absolut tot. Am pus de la Venturi de carbon. Da, știu, Venturi Intex, ca să intre mai bine aerul. În afară de faptul că e din carbon și temperatura e mult mai joasă decât în cutia de plastic, ea de fabrică vine cu 2 turbine și amândouă turbine merg într-un singur filtru. La Venturi au făcut 2 filtre separate, ceea ce logic automat trage altfel aerul. Ca să se alimenteze mai bine cu aer mașina. Exact. Ca să-i crească puterea. Și la viteză mare să răcească mult mai tare. Acolo era problema la mașină. Văd aceeași chestie pe care o văd la toate volanele care au Alcantara pe ele. Se uzează foarte repede. Asta e custom, e făcut de mine, nu e de fabrică. Și vezi, cu toate astea, tot s-a uzat foarte repede. 30.000 a dus, e bine. 30.000, nu? Da, Dar vezi, deja am vorbit cu cei care mi-au făcut volanul să-mi schimb Alcantara. Da, vezi, deci N-ai ce să le faci. N-ai ce să le faci, transpirația e acidă, normal, se duce, și deci nu... când mergi tare, nu-l ții așa, îl ții mai tare. Uite cât de nou arată aici. Da, clar. Și cât de folosit Uite arată diferența la schimbător sau la scaun. Dar și la schimbător, uite scaunele ce bine arată, vezi că nu pui mâna pe e ele. Alcantara făcută de Audi asta. Dar pentru că nu pui mâna pe ele. Da. Chiar dacă puneai materialul ăsta aici, tot se Cu siguranță. făcea. Te-ai gândit vreodată să-mi foliezi mașina? Mâine. Da? O colantezi? O să avem o grafică mai specială, făcută special pentru tur. O să fie ceva, e în premieră când se spune chestia asta, o să fie o grafică cu Tom și Jerry. Decolantat integral n-am vrut pentru că îmi place culoarea asta și mi-am dorit-o de când am căutat mașina. Da? Da. Da, Toată lumea mă întreabă, e colantată, e culoarea originală, e vopsită? e culoarea de fabrică. Oamenii de obicei sunt împărțiți pe tabere. Fanii Audi, fanii BMW, fanii Mercedes. Eu sincer să zic, eu sunt fan Mercedes. Da? Da. Uite, și eu am șapcă. Am văzut. Eu nu sunt fan Mercedes, mie îmi plac toate mașinile. Și așa, dacă ești fan, tind să nu vezi lucrurile așa cum sunt ele în realitate. Da, asta dacă nu-ți plac mașinile, cum zici tu. Mie îmi plac mașinile în general, dar ca și idee sunt fan Mercedes. Am un Audi, un BMW și 2 Mercedesuri. 3. Da? Acum, că am mai luat unul. Din pasiunile mele mai noi e legată de mașinile vechi. Mi se par mașini astea noi. Da? Care îți plac? De la Mercedes am un Cosworth, un 190, o mașină destul de rară. Da. A fost mașină de DTM la bază. Da. Am recondiționat de la zero, am găsit-o, era într-o stare jalnică. Acum arată ca din showroom. A fost desfăcut absolut tot la ea. Ai băgat mulți bani în ea? Vreo 15.000 de euro. Și acum mi-am comandat din Berlin, am găsit un Mercedes din 73, un Bodecal Coupé, are 70.000 de kilometri. E ca nouă, arată impecabil. Alea sunt pasiune, aici e VR6-le mașina de scandal. Ai pus-o pe dyno? Am pus-o înainte să fac absolut orice modificare la ea. Și surprinderea noastră are mai multă putere decât de fabrică, adică a ajuns undeva la 570 la roată. Da. Și 811 Nm și fabrica dă care 800. Deci cred că acum are undeva la 900 de Newton, cam așa zic eu. Ce ușor merge geamul, vezi? Are 2 viteze, pe automat merge tare și când dai manual merge mai încet. Aha, așa e mai... Da, geamuri duble, tot felul de nebunii, e o problemă mare cu geamurile astea mașina asta când vrei să utilizezi Aici Waze sau geamuri de-astea. duble, da. Și față, toate sunt. Și Waze, Google Maps nu merge nimic în mașina asta. Da? Din cauza geamurilor duble? Da, trebuie să stai cu telefonul așa lipit de geam să-ți deschizi geamul. Din cauza geamurilor, Da. nu? Ce nașpa. Da. Nu poți să vezi și tu pe Waze. Trebuie tot chinui. Bine, are Google Maps-ul pe ea, adică... Da, un neutru să turăm. Dă-o pe dinamic și calcă-o brusc. Dinamic. Mamă, s-a dus sacul ăla. Gata, e ok. Și asta e diferența pe dinamic. Răspunde mai repede, popcorn. Și popcornul așa e de la ea, nu e făcut. Da. Mereu uit cum se numește topa asta, evacuarea asta. Miltec. De la MILF. Era bine să vină cu totul.
brutal a fost a doua. Da? Eu zic că a fost 11 secunde. Mă frânează. Frate, și o frânare la zero. Niciodată n-am pus o asemenea frână. De când am eu mașina asta, n-am pus o frână așa de puternică cu ea. Așa, asta vor să vadă oamenii, vezi? Mai ușor aici să nu fie nisip pe jos. Eu mereu sunt mai ușor. V8-ul, eu rămân la părerea că se aude mai bine decât un V10. Și eu zic la fel. Da? Da. V10 mai bine ca V12. V12 de Rolls-Royce. Zici, Ștefane, cum ți se pare? Bă, trage bine. Eu care știi că sunt fan Audi, mie îmi place. Ștefan approved. Modul dinamic, poți să faci să fie doar amortizoarele mai moi? Nu poți, nu? Ba da, de individual de aici. A, din set individual, corect. Da. Poți să le dai să fie pe confort? Confort. Engine și gearbox tot pe dinamic. Da, exact. Sport differential tot pe dinamic. 3, 2, 1, plan. Foarte mic lag, foarte mic. 150, gata. Chiar m-a surprins viteza de reacție, știi? Da. 100 la oră, aș zice sub jumătate de secundă lag, nu? Ceea ce e foarte bun. Ceea ce e foarte bun pentru o mașină cu turbină, cu două turbine. Hai, 3, 2, plan. Calco. Ai văzut doar a retrogradat, care Exact. retrogradat și s-a dus. Și cutia e simplă, nu e cu dublu ambreiaj. Știi unde la ce mașină am mai văzut așa cu timpul de reacție foarte bun? La BMW seria 850, motor de 4,4. E aceeași cutie. Da? Da. Deci ZF. BMW are cutie de Audi? Nu, au cutie ZF. Aha. E producător individual de cutii. A, deci Care le pune pe BMW, și pe Audi doar pe RS. Celelalte sunt S-Tronic. Și știu că mai are și Range Rover. Acum nu știu care dintre ele. ZF vinde cutii de viteză și la BMW și la Audi. Exact. Uite, asta nu știam. Mercedes-ul își fabrică cutiile lui. Da? Da. Care din punctul meu de vedere sunt cam slabe. 3, 2, 1, plană. Fugi de lângă el imediat. Deci, deja 170 m-a oprit. Când am fost acum vreo 3 săptămâni la mare, a apărut lângă mine un Ford GT ăsta nou. Da. Mustang GT, pardon. Păi el are 450 de cai. Da, dar m-am distrat foarte mult cu el până în momentul în care a ajuns lângă mine și m-a rugat să deschid geamul să mă întrebe câți cai am. Da? Când a zis că am 700, zice, ok, că m-am speriat. Era nouță mașina, numere roșii. Și se tot. părea că nu trage mașina. Da, mă, e frustrant să iei mașină nouă să te bată un break, știi? Da. Și totuși motor de 5000, adică... Foarte stabilă mașina. Bă, pentru 2 tone e surprinzătoare. Chiar are 2 tone? Da, are 2050, zic eu sigur că a fost cântărite la rar pentru că nu erau. Nu erau, a? Nu. Mașină foarte rară. Da, e destul de rară la noi. Ideea e că nu e mașina stock, deci ea a fost schimbată, arcurile sunt cave reglabile, bările stabilizatoare sunt schimbate de la HR, schimbate bucșile de la cutie, de la grupul diferențial, strict pentru stabilitate, că pe mine mă interesează mașina să meargă și în curbe. La mers drept îți iei muscle car. De drag. Da, exact. Da, e mai puternică decât un E63 AMG, știi? Eu așa zic, încă nu m-am dat. Mă tot provoacă unul care e softat, că ăsta, Da? urmează Câți să... cai are? Tot vreo 700, am înțeles, 700 și ceva. Cum a ajuns la tine? Cum te provocă? Ți-a scris direct pe Instagram? Pe Instagram sunt băieții ăștia care mai înscrie câte unul. Da? Da, hai să ne dăm, hai zic, no, hai. Hai! Eu n-am o problemă și dacă pierd, acum știi cum e în viață, nu poți să câștigi tot timpul. Exact. Încerc să fac o comparație cum e ăsta față de Lamborghini ca senzație, știi? S-ar putea să fie mai rapid, știi? Ăla pare puțin mai rapid și de ce? Pentru că ăia sunt 610 cai aspirați. Da, exact, și un motor V10 5.2. Ăștia sunt 720 de cai cu turbină. Da. Chiar dacă lagul este foarte mic, e acolo. Hai să mai vedem o dată. Eu aici cred că o să fie lagul mai mare. Fii atent. 3, 2, 1, plană. Plană. Ai văzut? Da. A fost puțin. Dar după aia, după ce a plecat, 140, trebuie la kilometraj, că dacă nu... Ia hai să mai încercăm o dată, să dăm direct pe dinamic, pe setare. Nu vreau să supere lumea pe mine, dar e interesant să vezi și totuși diferența Da, de lag, clar. știi? 2, 1... E mișto, bă? Da, e distractiv. E distractiv, nu? Cui ar plăcea o mașină de asta, nu? Da, e că nici nu te poți abține cu ea, că nu că faci așa, nu poți să mergi, ce domnule, hai că nu merg către ea, n-ai cum. Uite, are și asistență la unghiul Da. mort, nu? Are și lane assist, și distronic, toate nebunile. Pe autostradă stai și te uiți la ea. Nu e singură de volan, nu?
Ba da, dar are o perioadă scurtă, gen Scurtă. 20 de secunde dacă îi luau mâna de pe volan, după aia te Da, tensionează. nu, așa e orice mașină. Da. Tu și Tesla e la fel. Nu e chiar de avansat ca la astea noi, ca la S-clasul nou, de exemplu, care chiar virează singur și de astea, dar Da, M2, e aici schimbă automat dacă nu schimbi tu. Poți să dai și pe manual să intre în plafon. M1. Aici trebuie să fie lagul foarte mic. Poți să o calc acum? Da. 3, 2, 1, și... Mamă, ce s-a dus! Uite, acum a simțit că s-a dus rău de tot. Păi da, fiind pe manual, o blochează în viteza aia și gata, nu mai sare. E mai altceva, știi? Da. Adică am schimbat eu la un 7000. Da, da. Acum mișește aia, cu greu. Nu, acum chiar a fost și mai brutal. Bineînțeles că audio ăsta... Păi trebuia să vină un 2000 diesel, că nu. Dar ai văzut cum este livrată puterea? Chiar și așa, în modul manual. Nu vine totul ca la Lamborghini, știi? Da, normal. Vine așa. Nu? E o mașină de familie, ți-am zis. Nu, dar încerc să le explic oamenilor cum este Dar nu e livrată așa puterea. brutală cutia, exact. Probabil nici nu are aceeași valență de putere ca și Lamborghini. Adică e vorba de altă senzație. Exact. E bine să le explici și tu treaba asta, că dacă le spun eu nu mă cred. Dacă le spui tu care ești proprietar de RS6, de mașină de 700 de cai, de un an și ceva, atunci au mai mare încredere în ce spui tu, știi? Ideea mea când am cumpărat mașina asta a fost să fie o mașină care pot să fac ce vreau eu. Adică să nu depind, domne, nu mă duc, că nu știu ce. Da. Sau că iarna o țin în garaj. Nu, n-am de gând. Și puterea este livrată altfel, nu este așa brutal livrată. Da, ți-ai zis, poți să mergi liniștit și într-o vacanță cu ea, fără nicio problemă, să mergi normal. Care ar fi, dacă ai vrea să totuși să găsești not în papură, ce te-ar deranja la mașină sau la ce se uită la mașină dacă vrea să-și o cumpere cineva? Nu știu, în primul rând, la un R6 eu îl văd doar cu frâne ceramice, asta e clar. Deci asta e cea mai importantă Da, opțiune pe care pentru că ai e foarte puternică și doi la mână e foarte grea. Nu ți iei mașină de 700 de cai să nu ți iei frâne ceramice, Da, am văzut. nu? Da, am văzut. Da, nu, și mie mi se pare că nu e ok. Altă treabă ar fi pentru cineva care o cumpără second ca mine să nu ia peste 30.000 de kilometri. Pentru că e prea robust. Exact, și nu știi, eu am avut noroc. Am nimerit-o de la cineva care cu siguranță a condus-o ca una 6, știi? O bătrânică. Da, nu era o bătrânică, da, da. O bătrânică pe la piață a condusă. Exact. Da, și cine și ea să gândească totuși că e un RS și nu e ușor de întreținut. Da, deci vreau să-ți mulțumesc că ți-ai făcut timp să facem un vlog. Cu drag. Păi atunci să ne dea și nouă un like sau dislike, să ne dea și nouă un follow pe Instagram, mie și ție. Așa. Da? Și să ne lase un comentariu. Să vedem dacă le-a plăcut. Da, să vedem dacă Foarte le-a plăcut. curios. Eu chiar citesc toate comentariile, știi? Că văd feedback-ul oamenilor, știi? Bine, le șterg pe alea care înjură când n-am să țin. Da. Să vedem dacă luăm bonusul. Mamă, ce bine se aude. Asta e pus de tine. Da. 500 de euro. Ah. 500 de euro. Deci Și schimbat evacuarea cu totul? Nu! Evacuează gazele pe aici, pe sub. Ah, că de aia se aude așa în față. Și când vrei, te Ce tare. o scoți. Deci are o clapă cum ar veni de deschide evacuarea în părți. Exact. Ah, interesantă treabă. Da. Uite, deci are exact ce îmi place mie. O duc în 6500 de ture. Da, da. 6500 de ture. Și am dat. Vezi? Da, e alt stil de schimba vitezele. Livrează altfel puterea. Da. Da. Bine, Nu și doar o e- punte pe spate atât. Aia Nu e. trebuie să trimite roata de 4 roțile. Da. Dar e fun. E fun to drive. Știi? BMW-ul de aia a fost făcut. The ultimate driving machine. Da, exact. Zise el cu șapca Mercedes în cap. Tocmai am fost în mașina ta care are 700 de cai. Da. Acum conduc o mașină de 500 de cai. Normal că mi se pare slabă asta. Da, normal, dar e altă senzație. Da, 500 de cai plus Da. încă jumătate ar fi 750, Da. 720, deci nu poți să compari, într-adevăr, e diferență enormă. Și mai e o chestie mișto la asta, care nu ai la mașinile astea de generație mai nouă. Și anume felul cum pleacă. Îți arăt imediat. Deci fii atent. Eu nu fac nimic, n-am piciorul pe frână pe nimic, n-are autohold, da? Și o calc la blană. Păi și cum stă? Păi, pentru că ea e cutie manuală și are ambreiajul călcat acum. A, și stă la întâi acum, da, am înțeles. Stă în întâia. Da. Și în momentul când eu o să calc acum la blană, ea ce face? O duce în 3000 și după aia lasă pleacă. ambreiajul, e drop clutch, știi? Aha, ce se am numește. înțeles. Și asta îi dă agresivitate, dar nu fuge, uite. Vezi? Da. Yeah! N-am mai mers cu genul ăsta de cutie, de asta zic că nu Cum ți se știu pare? absolut nimic despre. E interesant. E interesant, e altceva. Da. Uite, vezi? Acum, de exemplu, dacă iau curba asta, la fel. Ia uite. Pleacă cu totul.
Da, asta e fain la BMW. Da? Da, sunetul ăsta e fantastic, se aude. Da? 6500, plană. Scârță la 3, ai văzut? Da, asta e finala, prin cutia așa de aia și dă șocul ăsta, că până ajunge să schimbe de aia, e lagul ăla cum ar veni. E ca o cutie manuală, știi? Da, Și exact cum schimbi viteza manuală, într-adevăr. Ai văzut? Merge în gol. E nărăvaș așa un pic, știi? Da, old school. Dar trebuie să știi să... Ai văzut? La 60 la oră. Da, cu asta dacă nu știi să te dai, te Dacă nu trântește știi să tare. te dai, asta nu te iartă. Da. Deci e... Widowmaker, cum se zice. 80 la oră. Da, da. Un pic așa... Aia e diferența foarte mare la... Livrarea cu puterii. Da, că de plecat nu pleacă tare rău să zici că te sperie, știi? Ai zice! Ai zice, exact. Senzația e altfel decât realitatea, știi? Exact. Ai zice că e mai brutală ca ta? Nu prea. Nu știu, dacă o țin pe manual, Dacă ții manual și 4x4 Da. e altfel. Deci nu e mai brutal, uite, am găsit. eu așa zic. Și eu înclin să-l cred. Deci luați-vă R6 că e mai brutal ca M6. Da, exact. Deci la a treia ai văzut acum era mai puțin violentă. Bă, e o mașină faină, V10-ul ăsta e mișto, rău. Nu știu că e cabrio, Da. nu trebuie să mă duc la drag race cu ea, știi? A, normal, Că- mă, la drag race te duci și vine unul cu un Golf 2 de 700 Aia. de cai și te împachetează de nu înțelegi nimic. Exact. Sau face Bugatti Chiron. Da, exact. Vine da. Golful 2, tunat și face Bugatti Chiron. Normal. Zice, bă, ți-ai luat, ai dat 1.600.000 de euro pe mașină și te-am făcut eu cu Golful. Da. Dacă vrei, poți să dau să conduci tu, dar nu e cine știe ce. Bun, Da. deci ia piciorul de pe frân și dai calc ușor accelerația. Vezi cum a culcat ambreiaj? Da, se și Dar simte. vezi că dacă vrei poți să schimbi tot din padele. Mamă, vezi ce... Da, exact Dacă ca o nu ești cutie manual. Exact. Când după ce faci în dreapta, o duci în 6500 ture, o lași un pic, după care îi dai blană. Am înțeles. Da? După care o lași la mine să schimb eu. Ah, ok. Tu dai roții blană. Ok? N-am mai pățit să-mi schimbe cineva vitezele, e tare. Te mai iau cu mine. Da. Eu sunt peticul din cutie. Da. O lași un pic, după care îi dai blană. O lași un pic. Da, tare rău. Tare rău. E mișto cutia, e interesant. Da, chiar dacă n-ai, tu vii după o mașină de 700 de cai. Adică totuși Nu, gândește dar senzația e total diferită, asta zic, asta e interesant. e altceva, da. Nu zic că, adică, băi, și eu aș prefera o mașină de 700 de cai, știi? Dar e mișto să experimentezi și altceva. Da, clar, eu sunt deschis la orice experiență legată de mașini. Eu și când mă dau cu tică îmi place, n-am o problemă. Și dacă îi dai maxim blană, o să vezi că schimbă inferioară. Ia, las-o așa. Oh. Foarte tare. Mai las-o să curgă. Vezi? E? Da, mișto. Ha? Mișto. E for fun. Ok, acesta a fost bonusul cu M6. Dați-ne un like, mai zic o dată, dați-ne un like, dați-ne un follow pe Instagram, Andy Popescu Vlogs și NDY_RS6. le punem aici pe ecran. Așteptăm like plus comment. Mai zi cum se aprobă mașina așa, de bune durele. Interesantă, foarte interesant. N-am mai condus și o experiență foarte faină. Nici nu știam că este o cutie manuală automată, de fapt. Da. E exact sentimentul ăla de manuală. Da, e mai... Nu mai brutală, dar mai brută. Așa, fie.